Ciao, sunt Oana de la Savori Urbane și astăzi vin către voi cu o nebunie de rețetă: cornulețe evreiești, rughelach, cornulețe fragede, dintr-un aluat special cu unt și cremă de brânză, cream cheese, da? Și avem aici rughelach în 3 variante. Aceste rețete noi le avem separat pe blog, dar aici am zis, dacă tot fac același aluat, să vă arăt toate 3 umpluturile. Cu nucă măcinată și gem de caise, cu migdale, miere și picături de ciocolată. Și astea adorabile sunt cornulețe zise la metru, să vedeți ce fain se taie și cum se rulează, cu fructe confiate, cu coajă de portocală, cu smochine, cu curmale, cu de toate. Ce să vă povestesc? Sunt atât de fragede încât se topesc în mână, nici nu ajung în gură. Uite aici câtă umplutură au. Metoda e diferită de rulare și de umplere față de cea a cornulețelor tradiționale, așa că haideți la treabă să vedeți cât de fain și cât de ușor se fac. Pentru cele 3 tipuri de cornulețe evreiești rughelach facem un singur aluat. Foarte fain e aluatul ăsta, e un aluat fraged cu cremă de brânză, da, cu cream cheese. O să vedeți că totul se face rapid cu mâna, un aluat care nu conține zahăr, pentru că umpluturile sunt dulci. Într-un castron punem așa: 150 de grame de făină. Făină simplă, ușoară, tip 3 nula. 120 de grame de unt rece, unt gras, da, cu 82%. Îl și punem aici. 80 de grame de cremă de brânză, cream cheese. Poate fi Philadelphia, Almete, Cake Classic, Pilos, de care aveți. Mi-am băgat mâna pentru că cu mâna îl voi face. Zahăr vanilat bourbon, un ou întreg și, ca la orice desert, un pic de sare. Nu uitați că și crema de brânză este sărată, așa că de data asta suntem un pic mai atenți cu sarea. Asta e tot. Și acum, cu mâna, te desfacem așa ușor untul, care e rece, îl desfacem în fulgi, pe care îi tăvălim așa cu făina și amestecăm pur și simplu cu mâna, până se leagă aluatul. Fiind un aluat fraged, deja știm ce nu-i voie. Să-l frământăm mult. De ce? Pentru că nu ne dorim dezvoltarea rețelei de gluten, care face aluatul elastic. Lucru dezirabil la pâine cozonac, pizza, și indezirabil, adică de nedorit, la aluaturile fragede. Uite așa. În câteva secunde încorporăm bine de tot făina și restul ingredientelor și vom fi gata. Aluatul e așa, un aluat cremos. Îl răsturnăm pe o folie de plastic și îl dăm la frigider. Oricărui aluat fraged, pentru tarte, fursecuri, cornulețe, îi place relaxarea și frigul. Trebuie să stea măcar o oră la frigider. Puteți să-l faceți și seara, îl înveliți în folie și îl lăsați până dimineața. Acum luăm folia alimentară și acum cu o spatulă răsturnăm aluatul aici și, bineînțeles, să curățăm exemplar castronul. O să nu avem pierderi. Și o să-l lăsăm acum învelit la frigider. Din bună vreme îl aplatizăm, pentru că vom dori să întindem foi din el. Așa și așa. Și ăsta e aluatul pentru cornulețele rughelach cu cremă de brânză. Merge la frigider. Aluatul pentru cornulețele evreiești rughelach o stat la frigider, l-am și cântărit, 400 de grame. Aia înseamnă că am 133 de grame, în ideea în care îl împart în 3. Și asta o să și fac. 3 bucăți câte 133 de grame și vă voi face toate 3 felurile de umpluturi, care noi pe blog le avem în 3 rețete diferite, aici vi le arăt pe toate. Și atunci, o treime va fi cu nucă măcinată, dar și cu miez mai mare, cu bucățele mai mari. Deci am aici 80 de grame de nucă cu 100 de grame de gem de caise. Asta va fi prima categorie de cornulețe. Al doilea tip de cornulețe rughelach vor avea 30 de grame de miere, 30 de grame de fulgi de migdale, cam 10 grame de coajă de portocală confiată, făcută în casă. Vă las link-ul rețetei video ca să o faceți și voi. Și 70 de grame de ciocolată
termostabilă, picături. Sunt alea speciale pentru copt. Dacă punem ciocolată normală, aia va curge în tavă. Se găsesc asemenea picături de ciocolată în supermarket. Iar al treilea tip de cornulețe vor fi foarte haioase, niște cornulețe la metru din o treime de aluat. Vor fi umplute cu fructe confiate. Am aici 130 de grame de mix de fructe confiate, coajă de portocală, smochine. Am aici jos și niște curmale, las că o să le vedeți în detai. Curmale, cireșe glasate, merișoare și 30 de grame de picături de ciocolată termostabilă. Și acum să trecem la prima categorie. Facem cornulețe rughelach cu nucă și gem de caise. Prima treime de aluat, circa 133 de grame, masă lejer înfăinată, înfăinăm un pic și sucitorul și întindem un disc cu diametru cam de 30 de centimetri. Deci subțire va fi. Întindem în toate direcțiile și plimbăm aluatul pe masă să nu se lipească. Na, cam asta e. Să vedem cât avem. 32. Na, am întins un pic mai mult. Putem să mai reducem. Și acum mai trebuie foarte simplă. Peste miezul de nucă pun gemul de caise. Așa. Și amestec. Și asta mi-e umplutura primului tip de cornulețe. Uite ce fain s-o legat nuca cu gemul. Acum o pun pe toate, dar așa în grămăjoare, pentru că aluatul e foarte fragil, deci nu o trântim în mijloc, că va fi greu de întins. Punem mai multe grămăjoare și pe urmă cu spatula, din aproape în aproape, o să o etalăm pe toată. Bineînțeles că dacă doriți să faceți din întreaga cantitate de aluat doar acest tip de cornulețe, triplați atunci cantitățile de la umplutura. Și acum, uite așa, întindem, vedeți care e diferența, că nu e ca la cornulețele noastre clasice. Asta e vrei și se întinde umplutura pe toată foaia, o să vedeți ce interesant e. Că la noi le tai și aici altfel. Aici ai peste tot umplutura. Și în strat destul de gros, după cum se vede. E o umplutură generoasă. Până la margine venim. Cam asta ar fi povestea. Și acum cu o rolă de pizza dăm prin făină și tăiem odată așa. În 2, în 4 și acum putem face 16 sau 12. Hai să facem 12, fiecare sfert în 3. Așa, 1, 2, 3. Da. Și aici la fel, în 3. Și în 3. Și avem 12 sectoare pe care le rulăm clasic începând de aici, spre vârf. Mergem, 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 mergem. Uite ce fain este. Aici se va vedea umplutura și pe lateral. Și următorul la fel. Uite. Unde-i făină, mai scuturăm să nu punem exces de făină. Am șters aici blatul de lucru ca să pot să pun tavă așternută cu hârtie de cop și pun cornulețele direct în tavă. E cel mai simplu, să nu le mai mut de 2 ori încolo încoace. Și le rulez și le pun direct în tavă. Că dacă e exces de făină, dăm jos un pic o perie ca să nu aibă așa de multă făină pe ele. Așa. Le putem curba sau le putem lăsa drepte cum vrem. Mergem la frigider și le lăsăm acolo până le facem și pe celelalte, ca să le punem pe toate în tavă. Și am pus cuptorul la preîncins la 170 de grade cu ventilație. Pentru al doilea tip de rughelach, cu miere, ciocolată, fulgi de migdale, toc cu coaja confiată de portocală, așa cât mai mărunt să fie. Asta e de vis.
La noi nu lipsește asta din cămară niciodată. Și acum, exact ca și la prima variantă, și aici întind foaie, tot așa de vreo 30 de centimetri diametru, disc, bineînțeles că numai discul are diametru. Cam așa, vedem cât e, 30, foarte bine. No, acum e un pic de distracție cu mierea. Mierea nu se poate întinde, ai copui și foarte greu, deci mai bine o picurăm întâi peste tot cât putem și o să încercăm să o întindem, dar va fi dificil. Așa cu spatula încercăm în strat subțire să dăm cam peste tot cât se poate. Ea va fi liantul pentru restul componentelor umpluturii. Ne va lipi adeziv. Și dă gust bun, bineînțeles. Și ne dă dulcele, pentru că dincolo aveam gemul. Aici mierea e dulcele din cornuleț. Și acum peste miere pun fulgii de migdale. Și acum mai distribui să fie peste tot, în fiecare cornuleț, picăturile de ciocolată. Eu folosesc ciocolată belgiană Calbo, termostabilă, zice Chocolate for Baking. Se găsește în pungi de 1 kg, 2 kg jumate. Găsiți online. Și bineînțeles nelipsita coajă confiată de portocală pe care încerc să o presar ca să nu stea așa în clustere lipite. Asta dă imediat altă notă de finețe și de savoare și se potrivește grozav, pentru că combinația ciocolată-portocală e combinația mea preferată și se pare că a fost și a străbunicii mele Buia. Că nu se pare, știu sigur. Ea făcea tortele, cum zicea ea, de șocolată cu coși confiate de portocală. Și acum, cu rola dată prin făină, la fel, hotărât. Nu, că taie, tot așa. În 4 și pe urmă treimi. Asta aici vine. Cu asta mergem până dincolo. Și aici iar în treime. Așa, cu așa, și așa, cu așa, 12. Și acum aducem tava din frigider, le rulăm și le punem lângă celelalte și le dăm iar la rece. Trebuie să stea măcar un sfert de oră, o jumătate de oră ar fi cel mai bine. De ce fain se rulează. Așa. Așa. Și mergem la frigider. Pe aici, pentru al treilea tip, cu fructe confiate, o să tai un pic smochinele, curmalele, așa în cubulețe să fie, ca să fie peste tot din toate. Așa. Smochinul tai întâi felii și pe urmă cubulețe. Aici o să le amestecăm. Dacă are cudiță de aia tare, o dăm jos, că e lemnoasă. O punem. Și acum merișoarele le lăsăm în pace, dar mai tăiem cireșele confiate, că sunt destul de mari. Așa, în optimi. Jumate și pe urmă fiecare jumătate în sferturi. Am una galbenă faină. Coajă de pepene verde puteți pune, de lubeniță, dacă aveți dulceață. E minunată pentru așa ceva. Mai ales că rețeta noastră vă las în link.
Este cu vanilie și lămâie. Hai, deci are un gust și o culoare și arată parcă de sticlă. În niciun caz n-aș pune rahat, pentru că ăla se topește. Deci aici e fără rahat. Dacă se topește și curge, că astea sunt un tip de cornulețe deschise, ați văzut, nu-s alea cu... Dacă vreți cornulețe cu rahat, găsiți rețeta video, e chiar printre primele publicate. Foarte bune și alea și fragede, coluat cu unt și smântână. No, cam asta e tot. Și atunci putem amesteca totul aici, ca să fie cât de cât umplutura omogenă, și punem și merișoarele și ne pregătim să întindem aluatul. Și aici o să vedeți că e un pic altfel sistemul. Bineînțeles că bucățile de aluat în așteptare au stat la frigider, nu le lăsăm așa fraiește prin casă. E un aluat fraged, căruia îi place frigul. Și acum, pe ăsta nu-l întindem disc, ci dreptunghi. Cam de 30 de centimetri lungime să fie. Și vedem în funcție de grosimea foii cam cât va fi lățimea. Sau 25 de centimetri. Cam așa. Și acum un pic mai lat, ca să am ce rula. Avem aici 30, cât am zis, pe 24, 26, 25. Foarte bine așa. Și acum împart în două. Ce e aici? Jumate pun la capătul ăsta, la margine, și jumătate dincolo. Că le aranjăm imediat. Așa. Aproape de bordură. Și în strat, adică sub formă de grămăjoară cu grosime constantă. Deci nu punem mult la mijloc și puțin la margine. Nu o să fie aceeași cantitate cam peste tot. Și acum venim de aici și rulăm. Ne ajutăm de scraper dacă trebuie. Mergem spre mijloc. Și ne vom întâlni acolo cu cealaltă ruladă. Fie ca un fel de ochelari. Așa. Și acum dincoace pornim la fel spre mijloc. Și venim până în apropiere. Acum cu cuțitul sau mă rog cu rola le desprindem aici între. Și avem două mini rulade foarte drăgălașe, din care ce vom face? Ce am zis? Cornulețe la metru. Și o să vedeți cât de simplu se fac astea. Că le punem așa în tavă și în tavă le vom cresta. Acum o luăm pe prima, o punem aici și cu cuțitul o crestăm, dar nu până jos. Deci să dau prin făină un pic. De așa facem niște marcaje. Cam la 1,5 cm. Câte am? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13 iese. Și următoarea la fel. O pun aici. Mă întorc tava ca să am poziție să tai. Dacă vrem egal, uite, facem așa, ca să fie 12 în 4 și fiecare sfert în 3. Ca să nu fie 13. Că unii au probleme cu asta, facem așa. Și dăm iar la frigider. De acum cel puțin un sfert de oră. Sau la congelator. Da, le-am ținut 10 minute la congelator. A început să întărească bine. Ce-am uitat, ciocolata aici trebuia pusă pe lângă fructele confiate, era ascunsă după un bol. Voi să o puneți și pe aia și pe urmă rulați. Acum, cuptorul încins, eu am decis la 170 să-l pun acum. Data trecută pe bloc n-am făcut resete la 180, le-am copt. Eu aș prefera 170 să relas cam 18-20 de minute. Dacă faceți la 180, cam 15-18 minute. Nu le ungem cu nimic. De ce? Pentru că urmează a fi tăvălite în zahăr pudră, fierbinți, imediat după ce le scoatem din cuptor, ca să adere zahărul la ele. No, mergem la copt. No, le-am scos de la copt, sfârâie.
Acum câteva secunde trebuie să le las în tavă. Uite, ciocolata, ce înseamnă termostabilă. Au rămas toate biluțele așa cum îs. Dacă erau bucățele de ciocolată, îți că ar fi curs. Și acum să vedeți că sunt două metode aici. Primele, cornulețele mici, le tăvălim așa fierbinți prin zahăr, pudră, vanilat, pentru că astfel zahărul aderă mai bine la suprafața lor. Dacă lăsăm să se răcorească, nu mai la același lucru. Așa, calde, le dăm prin zahăr, pudră, vanilat pe toate. Extraordinar de fragede. Ai impresia că îți trec degetele prin ele. Și acum cu alea procedăm un pic altfel, pentru că nu vrem să le murdărim secțiunea. Iar ruladele, ca să nu le murdărim secțiunea, le vom pudra cu zahăr direct în tavă. Te pun zahăr pudră așa cu lingura. Aici le pudrăm bine de tot și la capete. Și acum cât sunt calde, cu un cuțit bine ascuțit, le tăiem până jos. Cât sunt calde. Așa. Uite ce faină. Exact pe marcaje. Unde am marcat, acolo tăiem și le despărțim. Uite. Cornulețe la metru. Și acum așteptăm să se răcorească și doar când se întregi le aranjăm pe platou de servire. Și cornulețele astea se topesc în gură, uite cât de elegante, de fine, decorative, pur și simplu. Deci o mai picat, mai punem înapoi. Cât o bucătură. Mici. O bunia. Am aranjat cornulețele Ruggelach cu cremă de brânză în aluatul fraged. Aici sunt cele cu nucă și gem de caise, aici sunt cele cu fulgi de migdale, miere și ciocolată și aici sunt rondelele sau cornulețele la metru cu fructe confiate. Uitați cât sunt de delicate și de faine. Sunt curioasă care sunt preferatele voastre. Rețeta a fost testată de foarte mulți cititori, zeci de mii de când am publicat-o. Sunt niște cornulețe care merită să stea pe mesele de sărbători, de Crăciun, de Paști sau la alte ocazii. Dacă v-a plăcut rețeta, nu uitați să o apreciați, să-i dați un like, un share, să o distribuiți, să vă abonați la canalul nostru, pentru că vor urma multe alte rețete foarte faine. Vă pup și sper să ne vedem cu drag la următoarea rețetă. Ciao!